Unde e ultima zână de pe pământ? Asta e o nebunie. Cred că am început să văd tot felul de chestii. Eu nu sunt o zână. Zânele nu există. Nu există așa ceva. Zânele nu există. Nu există. Oh, da, Roxy, zânele există, iar tu ești una dintre ele, dar nu pentru mult timp. Fetelor, vă rog, ajutați-mă. Doar voi mă puteți salva. Roxy, crezi în noi? Nu cred că te-au auzit. Zânelor, am nevoie de voi. Deci acum crezi în zâne. Da, bine, Roxy, crezi în noi. Crezi în noi. Crezi în zâne. Da, da, acum cred. Acum cred în zâne și sper că ele vă vor șterge rângetele de pe față. Ce? O simțiți? O simțiți? E energia Believix. Este de ajuns, vrăjitorii ai cercului întunecat, portalul! Roxy, Roxy, credința ta în noi ne-a transformat în zâne Believix. Acum suntem mai puternice. Să înceapă lupta! Wings, sunteți pregătite?